Emil Gârleanu, Nedespărțite. Toamnă, pădurea fumegă, negurile se lasă perdeluind zările. Paselile se rotesc în înalt, se deșiră, iar se strâng și iar se răresc, apoi își aleg călăuzele, le pun în frunte și în vârf de săgeată călătoresc. Se ridică stolul sus, pe apa albastră a cerului și lin, ca împinse de un dor tainic, vâslesc, se șterg din zarea plaiurilor noastre, se duc. Încotro, în nopțile reci de toamnă, văzduhul parcă freamătă, o lume ciudată pare că prinde ființă sub stele, noiane de frunze, desprinse, pare că sunt purtate de vânturi. Umbre se strecoară rătăcite, țipete răsar și se sting, chemări de călăuzire umplu largul cuprinsului, sunt paserile călătoare și cu ele parcă iau ceva din sufletul nostru, în ochii lor parcă fură soarele, pe aripile lor parcă duc primăvara. Un stol de turturele a întârziat. Grăbite s-au strâns în dimineața aceasta și în fâlfâirile lor, care se aud ca niște sunete subte, ușor, dintr-un flaut, pornesc. Întâi o iau de aproape de pământ, peste lungi, deasupra rariștilor, printre plopii înalți, ca și cum ar vrea să mai vadă locurile acestea odată. Apoi fac un ocol mare de jur împrejurul păduricii, în vreme ce o rază de soare împunge pânza norilor și tivește pe cer o dungă de lumină. Bucuroase, paserile bat din aripi și se hotărăsc. Patru, două perechi, o iau înainte, o pereche rămâne în zbor, mai potolit, în urmă. Ajung deasupra râului, un țipet nădușit, din gușă, un semn al călăuzei, vrea să le strângă pe toate la un loc și în clipa aceea, un bubuit de pușcă, clocotește aerul cuprinsurilor. Cele două perechi feresc ca fulgerul, în lături, dar din perechea din urmă o turturică își curmă zborul, își adună apoi puterile cu cel din urmă fior al vieții. Se rotește în două cercuri, se înalță drept ca o săgeată în văzduh spre raza de soare, apoi cade rostogolindu-se în undele râului care o fură și o poartă mai departe. Stingherul, soțul, urmărește puțin stolul, apoi se întoarce, caută îngrijat și pe apa tulbure își vede tovarășa. O putere îl ține atunci deasupra vâltoarei, cu ochii nedesprinși de la trupul plăpând și pătat de sânge, cel unecă la vale, de la trupul pe care în cercuri strânse îl urmărește mereu. Și sub cerul în care raza de soare s-a stins, călătoresc trei, stolul care se șterge în zare ca un rămas bun, paserea moartă mânată de valuri și porumbelul care se rotește mereu, urmându-și soția, ca un simbol al veșnicei iubiri. Și în urma lor, toamna cade mai grea.